Astăzi facem o incursiune într-o capodoperă absolută a comediei românești, piesa lui Ile Caragiale din 1884, O scrisoare pierdută. Această analiză funcționează ca o lentilă perfectă pentru a decoda iluziile, jocurile de culise și ipocrizia societății. Și după cum vom vedea, temele de atunci au o actualitate pur și simplu fascinantă chiar și astăzi. Să începem! Structura acestei explorări este foarte simplă. 1. Realism și societate. 2. Politică și iubire. 3. Demagogul. 4. Falsul naiv. 5. Coliziunea măștilor și încheiem cu 6. O concluzie amară. Secțiunea 1. Realism și societate. Pregătirea scenei. Știm cu toții ce e realismul, acel curent literar din secolul al XIX-lea care voia să pună pur și simplu o oglindă în fața societății. Ei bine, Caragiale a folosit din plin această oglindă ca reacție împotriva fanteziilor romantice, doar că el nu oferă o simplă copie plictisitoare a realității deloc. El injectează povestea cu o ironie extrem de ascuțită. Rezultatul? Lumea românească devine o scenă uriașă de măști, unde comicul izbucnește absolut la fiecare pas și demască cele mai mari slăbiciuni umane. Aici e o chestie genială legată de cronotop, adică timpul și spațiul acțiunii. Acțiunea este plasată intenționat complet ambigu. Suntem într-o capitală a unui județ de munte, fix în zilele noastre. De ce a făcut Caragiale asta, fără să dea un an clar sau un oraș de pe hartă? Tocmai ca să ne arate că manipularea și corupția nu au nevoie de o adresă exactă, sunt universale, se întâmplă oriunde și oricând există lupte pentru putere. Trecem la secțiunea a doua, politică și iubire, jocul șantajului. Caragiale populează acest univers cu niște tipologii clasice pe care, sincer, e imposibil să nu le recunoaștem. Fiecare e dominat de o singură mare trăsătură. Îl avem pe Zaharia Trahanache, aparent un încornorat blajin, pe Ștefan Tipătescu, junele prim și destul de arogant, sau pe ambițioasa Zoe. Pe lângă ei vedem pe Ghiță Pristanda, campionul slugărniciei, pe Farfuridi, prostul fudul și, la final evident, pe Agamemnon Dandanache, prostul absolut ticălos. Nu sunt doar niște personaje comice, ci personificări clare ale defectelor noastre sociale. Cum funcționează intriga? E complet absurdă și fix aici e frumusețea. Totul e o călătorie haotică, în cerc. Zoe pierde o scrisoare de amor care ar arunca totul în aer. Un cetățean turmentat o găsește. Apoi, oportunistul Cațavencu i-o fură ca să facă puțin șantaj politic, dar, ghinion, o pierde și el într-o încheiere. Și, culmea, același cetățean o găsește și o dă înapoi Zoei. Gândiți-vă la asta un pic. Soarta unui oraș întreg atârnă exclusiv de o bucată de hârtie plimbată din mână în mână, nu de vreun principiu democratic. Secțiunea a treia. Demagogul. Demascându-l pe Nae Cațavencu. Să luăm, de exemplu, acest discurs electoral antologic. Noi aclamăm munca, travalierul, care nu se face deloc în țara noastră. Sună bine la o primă ascultare, nu? Până când îți dai seama de absurd. Omul pune împreună munca și travalierul, care înseamnă exact același lucru. E o formă complet fără fond, un discurs lipsit de logică și substanță, aruncat doar ca să impresioneze o mulțime neatentă, mascând astfel o lipsă crasă de cultură. Ceea ce e absolut genial la Cațavencu este acest contrast izbitor între esență și aparență. La suprafață pozează într-un mare patriot progresist, avocatul poporului. Dar dacă tragem cortina, realitatea ne arată un șantajist plin de orgoliu, obsedat de un singur lucru: scaunul de deputat. Totul pentru el e ghidat de un instinct animalic de a parveni cu orice preț. Mai mult, ca să justifice acțiunile de jos, el aduce în discuție faimosul principiul machiavelic: scopul scuză mijloacele. E mândru de șantajul lui. Partea și mai amuzantă, el îi atribuie acest citat complet greșit nemuritorului Gambetta. Din nou, se vede clar incultura care tronează sub masca unui lider sigur pe el, vrând să pară un intelectual fin în fața unui electorat naiv. Secțiunea a patra. Falsul naiv, demascându-l pe Zaharia Trahanache. Să ne uităm acum la șeful partidului, venerabilul Zaharia Trahanache. Cu siguranță ați auzit replica "ai puțintică răbdare, stimabile". E o vorbă pe care o repetă lent, cu un calm teribil. Te face imediat să te gândești că e doar un bătrân inofensiv, puțin depășit de situație, o victimă sigură pentru tinerii lupi din jurul său. Însă, adevărul e cu totul altul. El mimiază perfect naivitatea. Sub fațada de încornorat lent se află probabil cel mai agil manipulator din toată piesa.
Acceptă relația soției sale cu prefectul din simplul motiv că asta îi garantează protecția și puterea absolută în județ. La televizor, în public, pozează în apărător al moralității, dar în culise falsifică liste de vot fără nicio ezitare. E un lider care controlează totul tăcut, din umbră. Secțiunea a 5-a. Coliziunea măștilor. Confruntarea supremă. Aici ajungem la punctul culminant, ciocnirea dintre aceste două lumi. Avem două stiluri complet opuse de atac. Cațavencu vine furios, emoțional, fluturând direct o scrisoare compromițătoare pentru a lua funcția, iar răspunsul venerabilului Trahanache, fără să se enerveze o clipă, găsește liniștit un alt document ilegal, o poliță falsificată și lovește cu un contrașantaj devastator. E ca un joc de șah jucat cu cele mai murdare piese posibile. Și ca să vedeți nivelul, Trahanache își rezolvă problema cu dovada unei delapidări. Găsește o poliță care demonstrează clar că rivalul său sustrăsese nici mai mult, nici mai puțin de 5.000 de lei din fondurile propriei societăți. Cu asta în mână, preia controlul instantaneu și resetează întregul joc politic al orașului. Replica lui Trahanache pune punctul pe îi. Apoi, dacă umblă el cu machiavelicuri, să-i dau eu machiavelicuri. Aceasta ne demonstrează că adevăratul campion în acest sistem profund corupt nu e politicianul zgomotos de la tribună. Nu, câștigătorul este strategul viclean, capabil să folosească cele mai murdare lovituri de sub centură, pretinzând până în ultimul moment că e doar un om onest și respectabil. Trecem la secțiunea a 6-a, o concluzie amară. Către final, absurditatea atinge cote maxime. Cațavencu a pierdut din nou scrisoarea și se umilește cerșind iertare. Dar lovitura de grație vine chiar de la centru, de la București, care trimite un candidat surpriză. Agamemnon Dandanache e impus pe liste, un personaj dovedit ca fiind și mai lipsit de inteligență, dar și mult mai periculos, care obținuse poziția, tot printr-un șantaj cu o scrisoare. Reacția găștii noastre locale? Se repliază imediat, schimbă repede tabăra, uită de dușmânii și se unesc ca să-l sărbătorească pe noul lor șef. Dacă stăm să analizăm acest final prin prisma conceptului de catarsis, e uluitor. În mod normal, la sfârșitul unei piese de teatru clasice, ne așteptăm la o purificare a emoțiilor, o lecție morală învățată, tensiunea ar trebui să aducă un bine. Ei bine, în lumea lui Caragiale, acest catarsis pur și simplu nu există. Tensiunea e dizolvată doar printr-un uriaș și confortabil compromis general. De fapt, mesajul central este că resurecția morală este absolut imposibilă. La final, lumea nu e mai bună, e chiar mai viciată. Absolut nimeni nu plătește pentru faptele sale și nu se învață vreo lecție valoroasă. Singurul lucru care contează este că toți sunt dispuși să facă tranzacții cu propriile principii și cu propria onoare, doar ca să-și păstreze avantajele, protecția și funcțiile. Așadar, rămânem cu o întrebare dură. Într-o societate în care supraviețuirea depinde exclusiv de purtarea măștii potrivite, cine câștigă cu adevărat? Acesta este geniul lui Caragiale. Ne forțează să ne uităm nu doar la personajele din 1884, ci și la mecanismele adânci ale societății în care trăim chiar și azi. Care este costul invizibil al unei lumi care te premiază doar dacă știi cum să trădezi la momentul oportun? E o temă pe care, sincer, merită să o reflectăm cu toții.